Come on. Okay. 3, 2, 1. Woo! Whoa. That's a draw. Nici eu sincer, dar nu știu frate. Miță și Teddy. Ok. Juliu. Băieții sau fetele, o intrare, cum facem? Vezi că merge în continuare. Doar fete și băieți. Noi pe tazul vrem. Deci unul de fiecare, da? Ok. Da, a fost egalitate și de 1. La 1, cu 1 și cu 1 fac 5. One more!
Ok. Juliu. Totul e ok? Bine? Deliberați? Ușor. Ok. 3, 2, 1! Come on, guy! Ce facem? Asta e, a fost tare. Îmi place decizia jurului. Cum facem? Mai intră băieții sau fetele? Nu, cu țâțe și de-alea, unde vrei să... Pe tren până la Brașov vrei să faci ceva sau... Stai că mă deprindem ce bani în session de seară aici. Sau merge la Bambu. Most definitely. Merge la Bambu cu ochiul care are 6.000 de mese pentru noi. 100 au. Totul în contul lui. Deci prietenul meu ochiul, el va plăti totul la Bambu în seara asta. Acum și sună, most definitely. Și... mai aduceți prieteni că nu suntem destul sincer. Nu știu, jurul cam... Jorge, ¿qué te pasa, tío? Bă, sunt locul 4 jumate la Flutter. ¿Qué pasó, hermano? B-Boy Monkey in the house. Tupeu. ¿Qué pasó, hermano? No pasa nada. What's up? No lo sé. Tenemos Bonnie and Clyde here. Monkey. Sí, claro. Estamos esperando tu Una decisión de la jury. De la judges. Una decisión de la judges. ¿Qué desinveste la cámara? Așa. Wheezy și tu. Respira dentro. Da, haos. Îl opresc. Respira. Știi ce-mi place? I mean, and he just missed me. He missed me again. Stai. Amo Adi. The camera wants you. Yeah, now you gotta film this. Come on. Hai să vedem ce are Bogdan. Come on, man. Interesantă excursie în gările Bă, vezi să nu te stop pe aia. Hai că... Hai, mă, filmează nimic la mea că nu mă fac. Nici nu și renul, da. Hai, mă, filmează că eu sunt antrenor, trebuie să strâng. Coach, say something, coach. Coach! Bă, câștigăm cu 1-0. Câștigăm cu 1-0, ce? Prieten. Blue 32! Break! What? Go! Give me a long one. What is happening here? Adi, please say something. I don't know something. I don't know. Something is Ok, fishy. după lungi amintiri din copilărie, o să fie așa. Ce? 3, 2, 1! Ok! Bine, David și Wheezy! 3-0! I got nothing.